Alo, da? Alo, bună ziua! Bună ziua! Domnul Alexandru? Eu sunt! Ce-a Uh, făcut? Poftim? Ce-a pățit? Puteți! Ce-ați pățit? Nimic. Nimic! Așa, Vă sun în legătură cu un smartphone. așa, dar cine e? Regele Carol? Nu, nu, sunt domnul George. Domnul George, am înțeles! George! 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 Al doilea sau al treilea? Spuneți! Deci mă că sunt piesul înainte, bă, mă, formă să moară asta. Spuneți, domnul George! Alo! Alo, da, aici! Deci, O luăm în dreapta, da? În dreapta. Hai, zi băiete, zi că mă grăbesc, am puțină treabă, zi. nu spune mie, băiete, eu sunt mai în vârstă decât tine. Aici? Da, aici e dreapta. Deci, putem vorbi ca doi oameni serioși? Așa, spune! Vindeți un smartphone, da? Așa, da. Și văd că sunteți într-o grabă, dacă vreți, vă sun mai încolo, nu știu. Da. Sunați-mă că am puțină treabă acum, da? Cam peste cât timp? 20 de minute, așa. În regulă, bine. Bine. Bună ziua. 1 hour later. Alo, Alo, da. am vorbit acum o oră, cred. Așa. V-am sunat în legătură cu un smartphone. Așa, da. E prima oară când îmi iau un smartphone de ăsta. Așa. Deci eu nu mă pricep. Da. Vreau unul ieftin, cu ecran mare și bun. Mare. Exact. Ăsta e. Mi l-a recomandat nepotul meu. Dumneavoastră să-mi spuneți cât de bun este. E foarte bun. Cât este prețul? 500 de lei. Îl vreau pentru că are un ecran mare, Da. din ăla fără butoane. Și, Da. și nu știu cât de sincer pot să fiu cu dumneavoastră. Hai, fiți acum sincer. Mi-a spus un nepot, deci mi-a spus un nepot că pot să intru pe internet pe el Da. și ca între bărbați acum. Așa, Pot să văd femei goale. Păi da. Sute de mii. Nu așa. Doar Pe una. bune? Da, să vorbiți serios? Da, vorbesc serios. Cum? Și costă? Nu costă nimic. Dumneavoastră vă uitați? Da, cum să nu, în fiecare zi. Super! Păi, empatizăm cu ideea asta. Bătrânețea asta ne omoară la propriu. La propriu și la figurat. Vreau și eu să mai văd, o bocuță, o țățică. Da. Că mi se scoală mie. Așa, da. Relativ vorbind, na. Ți se mai scoală încă? Am precizat, relativ vorbind. Am înțeles. Să mă zic eu mai tânăr. Că nici soția mea nu mai arată ca acum 40 de ani. O mai ai? N-a murit încă? Nu, încă se mai ține. Se mai ține nenorocita. Într-un baston așa, norocita. Exact. E un fel de n-ar mai fi, de mobilă, de e un fel de care moare primul. Cum mergea? Alo. Da. Cât ține bateria? Bateria ține până la adâncul. Cum era? Până la adânci bătrâneți ține bateria. Că bine sună. Nu, dar serios acum, cât ține bateria? Serios, ține vreo 2-3 zile așa. Dar dacă te uiți la alea pornoase, nu știu dacă ține bateria, asta e. Dacă să te iei telefon, să te uiți la alea pornoase împreună cu soția, nu știu. Nu, păi eu iau ca să mă uit fără ea.
Fără ea. Dacă te uiți fără ea, ține bateria. Să nu te uiți cu ea. Că dacă te uiți cu ea e nasol. Ea o să vrea să dea și înapoi, și înainte, și înapoi, și înainte, și e mai nasol formă. Vrea să vadă în reluare faza. Deci, eu am un Nokia care mă ține 5 zile. Ia uite. Și mai, cred că l-am de vreo 7 ani. Aha, am înțeles. Păi și telefonul ăsta nu ține mai mult? Alo? Da. Spune, te ascult. Pentru banii ăștia ce mai face pe lângă... Ce să facă? Nu mai face nimic, îți dai seama. Îți oferă o libertate de exprimare, așa, pe internet, telefonul ăsta. Smartphone-ul ăsta. Smartphone-ul. Bine, mai convins. Îți dau Așa. 350. Batem palma? Nu batem palma. La banii ăștia nu cred că ne combinăm. Nu știu ce să zic. Mai gândește-te, Hai mai bine. Mai adună. Uite, mai am o ofertă. Pensia, mai trece ziua, te mai gândești și mai vorbim. Deci telefonul tău e mai mult decât pensia mea, să știi. Na, îmi pare rău să aud treaba asta. Doamne ferește să nu ajungi în locul meu, tu. Doamne ferește. Nu mai apuc o pensia și nici tu niciodată. Hai, uite, îți dau 400 și o damigeană de vin roșu făcut de mine. Păi nu, că e nasul, că nu beau vin. Dar ce, pe cam și tușca. Nu ne combinăm cu țică, damigene, nu sunt nici Bacus, nu facem treabă cu vin. Nu. Banul e cea mai importantă monedă. Atunci, îți dau 400 și telefonul meu vechi, care are o baterie mai bună decât telefonul tău. Măi Mircea, uite cum facem. Când dai 500 de lei, mă suni și stau cu tine de vorbă toată ziua, da? Mircea, Mihai, sau cum ai zis că te cheamă, nu? Gheorghe! Da, așa, da, scuză-mă, Gheorghe mă cheamă. Așa, da. Nu poți să faci și tu o reducere, așa mai de pensionari? Mai de pensionari? Nu știu, să mă gândesc. O să mă mai gândesc. Mai lasă-mi timp de gândire, așa. Cum ce m-am fi greșit? În regulă. Cum facem? Păi... Te-am convins? 400! Facem treaba? 400 și batem! Nu se poate. E telefonul prea bun ca să te lasi la 400 de lei. Nu pot. Mai gândește-te și tu, vezi, poate ai alte oferte. Poate n-am fost destul de distractiv, vezi și tu, nu știu, mai gândește-te. Da, Gheorghe? Pot să fiu sincer cu tine? Fii sincer acum, până la capăt. Asta a fost un fel de farsă, sincer. Așa, da. Dai și tu un share să se amuze și prietenii tăi. Să nu râzi de unul singur ca prostul.